Ok, ciao și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Rafael și astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. Pe noul meu cont, care aparent l-a întrecut pe cel vechi. După cum vedeți, am avea 12k și mai am numai 4 brawler de făcut rang 20. Haideți să-i facem, că de ce nu? Că atât mă chinu eu să-i fac de nu știu cât timp. Stai, nu obit, că na. Nu știu, mai întâi pe aia mai mici, știi? Ca să nu trebuiască să cresc o grămadă deja cei mai mic. Mai bine îi las pe aia mare așa și mă ocup eu de aia mici. Shelly-ul ăla mă disperă. Hai nebuna. Trebuie să ies rapid din buș. Că acolo e un bo. Da. What the fuck? Ce mă sperie de la. Bă, de ce te mai dau proști? Stai că poate. Bă, să știi, juca bă, bou. What the fuck? Ai foarte bună. Trebuie să încerc să împing lumea spre ea. Am avut bulan cu ultimata. O să-l trec să mă depărtez. Să fac schemă împrejur, în fine. Nici nu joc cu Jackie, că Jackie, adică e bun Jackie, mai că trebuie să joci mai bine, trebuie să nu... Trebuie să nu mă las, bă. Trebuie să nu mă las. Și să nu las nimic în urmă, asta e important. Deci prost, bările ăla au bătut un Max. Bările ăla, mamă, noroc că mă lasă în pace. Bările ăla au bătut un Max cu ochii închiși. Oare nu-i nimeni? Bine. Aparent am un tip destul de ok pe lângă mine. Hai, rip, boom. Mai sunt 3 oameni. Sper doar ca Bărliul ăla, chiar dacă timăr cu mine, sper totul să piardă. Nu vreau să-i las locul 1 din greșeală. Ia. Nici nu vreau să dau în el. Pentru că, bă, până la urmă, vreau să las măcar locul 2, măcar locul 2. Că, bă, m-a ajutat tipul, nu vreau să fiu nesimțit cu el, na. Practic o să stau un pic la bait dacă... Fii atent aici. Na, nu intru eu acolo. Fii atent aici. Ce nab, ce nab. S-a băgat în zonă, nici măcar nu s-a gândit că pot să mă duc la el, bă. Nici măcar nu s-a gândit. Loc 1 easy. Perfect. Hai mă. Ei. Nu știu, eu nu o să strâng chesturi pentru mai. N-am de gând. Update mai. Nu, n-am de gând încă, dar poate.
Bă, de bărliul ăla, am lăsat locul 2, pentru că, bă, să fim oameni tăți, pentru că, bă, cine să ajute, cine, doamne, ce română corect am, bă, cine să ajută, bă, să ajută, bă. Cine e om, e om, bă. Și nu vreau să îi trădesc pe cei care m-au ajutat pentru niște... Îți mort. Normal, bă, bă, normal, bă, normal! Normal că-s mort, bă. Că toată lumea stă la bait, bă. Toată lumea știe numai bait, bait, bait. La camp, bă, acolo, știi, frumos. Nici nu măcar nu am văzut că intră, numai direct, pu. Cum am văzut că am dat un pic în chesturi. Bă, ascultă, mă, încredere în mine. Hai, du-te. Hai, mă, du-te în pui mei de prostă. Lăsa două chesturi să se rămână ale mele. Hai, mă. Netul. Nici nu mai contează. Carc frumos 3 hituri. Bă. O să de. Cred că e nab. Da, normal. Hai, bă, tu cred că glumești. Gata. Scapat frumos de robot. Merg frumos odată cu zona. Stau și eu un pic profit, bă. Mă stau la puma, mă, eu profit de ocazie. Bă, dar normal, bă. E cineva aici, deci pot să mă jur că e cineva aici. Să moară și el și robotul. Perfect. 7 power, bă. Bine. Bă, nu l-am stresat pe ăla cu nimica. Adică, bă, da, l-am stresat, da. Bă, dacă nu meriți tu în zonă, te împing eu să te duci în zonă. Așa și cu brawlerii, bă. Așa se absolut cu toți brawlerii, bă. Dacă ei nu se duc în zonă de... Adică dacă ei nu se duc să se bată bunăvoie, stau la bait, bă, teste tu să-i descoperi pe toți, să-i faci să se ducă la bait, bă. Dai la bait, la bătaie. Cine era? Penny. Cine? Mai cu mine. Ham! Pe el se gânde... 3. Bine. Bun. Inteligentul de mine. Data mânerează, sprout. O scară de la 1 la 10, 10. Hai, nu netule. Nu fa asta. Nici nu vreau să scap de robot, bă. Ce o să-l țin. Să-mi iau și eu un pic de damage. Bun. 11 power. Bă, dar trofeele astea e destul de easy, bă. Dacă nu găsești foarte mulți profitori și oameni care stau la bei, nu o să mă nimerească dacă da. Hai că e bine. 2. Să-mi fac și eu viața.
Hello! Bă. Nimă. Ni. Îi dau locul. Hai că îi dau locul. Hai că îi dau locul 1. Hai mă, îți dau locul 1. Hai mă. Vezi și om, mă. N-am. Cine e om? Bă, cine e om? E om. Să se vadă cine are inima, mă. Că eu oricum făceam rang 19. Deci oricum făceam rang 19. O să las cam... Bine. Așa, o să las pe mare parte din brawleri. O să las rang 19. Că după aceea să fac rang 20 cu prietenii mei. Da, bine, deci cam gata cu acest episod. Eu am fost Rafael și ne vedem la un nou episod. Ciao!